Internațională 67C Novace Rânca a găzduit în acest sfârșit de săptămână cea de-a treia ediție a Campionatului Național de Viteză în coastă Dunlop Cupa Gorjului. Peste 50 de piloți au intrat în cursă, competiția terminându-se cu bine. Ediția din acest an s-a bucurat și de participarea campionului bulgar Ljuben Kamenov. Am avut la start 52 și 4 deschizători, deci 56 de piloți. Ieri s-a desfășurat bine, în foarte bune condiții, n-am avut probleme, a fost totul foarte bine, câteva ieșiri în decor, dar fără probleme decât probleme mecanice. Astăzi a fost cea de-a doua zi, o zi care a desemnat câștigătorii. Am avut și un invitat de marcă, un campion național din Bulgaria, care a concurat la noi și a terminat pe locul 2. Sunt campioni și din Gorj de la noi? Au concurat și de la noi, 4 băieți ca for lighter, deschizători de traseu, care toți au terminat cu bine. Traseul competițional a fost foarte bun din toate punctele de vedere, după cum a apreciat și directorul de concurs. Având o lungime destul de mare, traseul a fost parcurs în timp record. Concurenții au fost mulțumiți, traseul este foarte bun din punctul meu de vedere, foarte frumos și cu pantă și lung, are 5 km, 5 km și puțin. Ce pot să vă mai spun? Este foarte virajat, este un traseu și de mașină, dar și de mână. Cel mai bun timp care a fost până acum? Nu pot să vă zic exact, dar este un timp în jur de 2 minute și ceva până în 3 minute, cel mai bun timp. Sigur că sunt concurenți care fac peste 3 minute jumate, 4 minute. Deci vă dați seama că o mașină performantă pe un traseu de 5 km și ceva, să faci sub 3 minute, este o performanță, o viteză medie destul de mare. Piloții au fost mulțumiți de organizare și de starea drumului. Cei mai mulți dintre aceștia erau pentru a treia oară la Rânca. Din păcate pentru mine n-am prins podium astăzi, dar mă bucur că am terminat și e o etapă foarte frumoasă la Rânca. Și o să venim și la anul cu mult drag. Pe lângă prezența bulgarului Ljuben Kamenov, ediția din acest an a Campionatului Național de Viteză în coastă Dunlop Cupa Gorjului s-a bucurat de o prezență inedită. Vasile Șerban, președintele clubului de automobilism AC Rideri, a adus un buggy care s-a prezentat foarte bine în concurs. Este prima dată când am venit la Rânca și am participat cu o mașină buggy și totodată am fost și acceptați în acest an să putem să participăm cu ea la Ford Light pentru prima dată să vedem ce poate să facă o mașină buggy. A fost pentru prima dată și pentru noi o mașină buggy să fie atât de stabilă, să stea atât de bine pe un traseu atât de puternic cu rampe. Și un traseu deosebit de bun și frumos și mașina buggy s-a comportat extraordinar de bine. Paul Andronic și-a adjudecat victoria campionatului. Următorul clasat a fost Ljuben Kamenov, Cornel Gărdean ocupând locul 3 pe podium.